Bătrâna în vârstă de 83 de ani locuiește cu fiul și nora sa în același apartament și se plânge că de 2 ani, de când i-a murit soțul, a devenit victima celor doi. Ea spune că este ținută în frig pe timpul iernii, fiindcă fiul și nora închid centrala când pleacă de acasă. În aceste condiții, spune ea, este nevoită să se adăpostească pe la vecini binevoitori sau pe la alte cunoștințe care o lasă să stea la căldură. Mă primește, dar mă ține în frig, nu vrea să dea căldură. Și mi-e frig, nu pot să stau. Sunt bolnavă de cancer la oase. Unde stați? Eu te mă duc la vecini. În plus, bătrâna spune că nu are acces nici la frigider, fiindcă acesta este închis cu lacătul de fiul și nora sa. Da, mergem în casă, e cu ea. E cu ea cu lanț, cu lacăt? Da, cu lacăt și varza, butoii de varză, e cu ea să nu le iau varza, cu lacăt. Mergem în casă. Și vede și dumneavoastră. Vecinii spun că știu de situația în care se află femeia și se declară șocați de comportamentul celor doi. Frigiderul are legat cu lanț și cheie, efectiv, deci n-am văzut așa ceva niciodată. Cred că lacătul are... nu e din acela mititel de poște, este ditar mai lacătul. Cu toate că am înțeles că frigiderul a fost cumpărat din... banii bătrânei și a bătrânului. Stat în frig, da, pentru faptul că în momentul în care copiii pleacă de acasă, băiatul pleacă, ea nu mi se dă drumul la centrală. Deci este foarte frig în casă. Și eu m-am ajutat-o de câteva ori să dea drumul la centrală fără să știe ei. Dar au sesizat treaba asta și au luat, când pleacă de acasă, smulgă din perete termostatul. Da. Fiul femeii admite că ține frigiderul încuiat cu lacătul și spune că a făcut acest lucru pentru că se teme că mama sa o să-l otrăvească. I-ați pus lacăt la frigider? Da. De ce? De ce? Pentru că s-a lăudat la alte vecini, că nu știi cum să facă să mă omori pe mine și pe nevastă. În 2011 ne-au făcut dosar penal ca să mă avem cu scării. A zis că am bătut-o. Chiar dacă se simte terorizată de propriul fiu, bătrâna spune că după ce s-a judecat cu el pentru că a fost bătută, a renunțat să mai reclame abuzurile la care este supusă.